Iar acum, doamnelor și domnilor, pentru miri și pentru invitați, vă prezentăm un scurt număr a Micolino Wall, o acrobație de neuitat. Mico, stai jos, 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 stai dead. Bravo! Următorul număr va fi foarte scurt. Mico, dă mâna. Cealaltă. Mico, dă mâna. Mico. Mico, dă mâna. Dă mâna. Turn around. Turn around. Bravo. We're gonna try one more, okay? High five. High five. Și Micolino vă urează o casă de piatră și multă sănătate și fericire și tot ce vă doriți în viața asta. Fă-le un pupic.